Avem imagini de pe arena Dr. Constantin Rădulescu, acolo unde vom urmări debutul pe banca campioanei României în noul sezon din Liga 1 a lui Marius Șumudică. Adversar inedit, nou promovată și câștigătoare Ligii Secunde în stagiunea precedentă, FC Universitatea Craiova, echipa antrenată de Adrian Mutu, provocare extrem de interesantă și pentru postul selecționer al echipei naționale de tineret. Iată cele două echipe, foarte multe schimbări făcute de Marius Șumudică față de meciul din Bosnia. Iată așadar primul 11 al CFR-ului, cu Arlauschi în poartă, Mateo Sușici, Ciobotariu, Graovac și Latovlevici în defensivă, la mijloc Ciprian Deac, Ovidiu Hoban și Anas Tahiri. Tridentul ofensiv format din Alexandru Chipciu, Bilel Omrani și Claudiu Petrila. Sunt numai puțin de 7 schimbări față de partida de care vorbeam ceva mai devreme. Poate n-a fost, să spunem, returul așteptat. CFR s-a calificat cu mari emoții în turul 2 preliminar din Liga Campionilor. Iată și echipa Craiovei. Sunt numai puțin de 7 jucători noi care încep încă din primul minut această confruntare. Armin Gremsel este în poartă, Alexandru Negru, Bradley Diallo, Kovacic și Huigeber, linia defensivă, la mijloc Robert Ducanu, Dragoș Albu și William Betten în atac, Samuel Azamoa la mijloc, Robert Ducanu, Claudiu Bălan și Juan Bausa. Sunt în jur de poate 1500 de spectatori prezenți la această partidă. Într-un colț sunt și fanii veniți de la Craiova și sunt destul de mulți, însă sunt într-o zonă de unde nu cred că pot vedea chiar tot meciul. Este în peluza din dreapta, locul fanilor craioveni. Minge lungă de urmărire pentru același Bălan, ieșire cam ciudată a lui Arlauschi, care greșește acea pasă încercată cu exteriorul. Cei care ocupă acel post de mijlocaș de creație, de mijlocaș de pasă lungă. Mateo Sușici, centrare pe jos, deviată. Hoban înapoi pentru Latovlevici, ajunge mingea la Deac, Deac, poziție de șut, Deac, gol! 1-0 după doar 10 minute, fază simplă, foarte comod reușește Ciprian Deac să preia, iar Iasmin Latovlevici este cel care oferă asistul. Nici vorbă de offside. Ieșire hazardată a lui Kovacic, e clar o lipsă de comunicare aici. În primul rând între cei doi fundași centrali, pentru că acolo Kovacic a ieșit bine, n-a fost însă urmat și de coechipierii săi din defensivă. Prins pe picior greșit, vede mingea destul de târziu și Armin Gremsel pe contrpie. Destul de greu să suna mai departe cu echipierilor săi din linia mediană. Ciobotariu, atac însă rapid, Omrani recuperează, Chipciu încearcă un lob, Tahiri, gol! CFR 2-0 la primul meci, iată, din Liga 1. Anas Tahiri reușește să înscrie deja primul său gol în campionatul României. Două goluri marcate foarte rapid. Lăsată poarta liberă de austriacul Armin Gremsel, adus de la St. Polten din Liga a doua din Austria. Centrare bună și minge întoarsă pentru șut deviat, gol! Craiova revine în joc, este 2-1 după doar 22 de minute. Un gol deviat, un gol norocos. Juan Bausa, iată, înscrie și Tahiri, înscrie și argentinianul Juan Bausa. Și aici Arlauschi este prins pe picior greșit. Diferența e că mingea e deviată de Ciobotariu.
Centrarea lui Albu, ce periculoasă, gol! Gol 2-2! Craiova revine spectaculos, două mingi pe care Arlauskis le atinge, dar nu reușește să le respingă. Centrarea lui Albu, sufocat Chipciu, vedem la această fază între doi adversari, probleme la marcaj. Petrila scoate pentru Tahiri. Tahiri pentru același Petrila! Execuție spectaculoasă, mingea trece puțin peste poartă. Tahiri, să vedem această acțiune, centrarea lui Omrani în atacul CFR-ului, Claudiu Petrila, Bilel Omrani, ce șut bun și al lui Sușic, Huigebert. Recuperarea lui Sușic, centrare care arată bine, reflexul lui Gremsel care are cea mai bună intervenție a unui portar în această partidă. Bausa se întoarce spre poartă, pasă bună pentru Bălan, l-ajunge însă Ciobotariu, Bălan întoarce pentru Bausa, deschide însă prea mult argentinianul. Bună pasa pentru Păun, continuarea lui Camora, e fault, da? Nu este, arată doar colțul careului, însă mie mi s-a părut fault clar, poate că m-a furat faza, poate că a căzut artistic și convingător Camora. Își retrage negru piciorul, poate vom mai vedea și alt tunghi, e penalt. Al cincilea cartonaj galben arătat de Radu Petrescu, foarte bună deviera lui Omrani pentru Tahiri, așteaptă susținerea mai multor coechipieri. Omrani trece de un adversar, Omrani e offside, nu, faniolul rămâne jos, Tahiri centrează pentru Petrila, se regrupează însă defensiva Craiovei. Petrila n-are însă nici măcar un centimetru de spațiu pentru a încerca șutul. Păun, e nevoie de mai multă calitate individuală, mai multă calitate în duelurile 1 la 1 și, spuneam, predictibilitatea atacurilor CFR-ului facilitează acest lucru. Acum o centrare bună pentru Omrani, Petrila, gol! CFR! Înscrie Petrila și din nou, iată, a fost nevoie de o eroare în apărarea Craiovei. Șumudică se duce să se îmbrățișeze cu câțiva fani. Pătrunderea lui Păun, Omrani deviază statică apărarea Craiovei. Foarte importantă însă această deviere a lui Omrani. Nu înțelegea ce dorește Radu Petrescu. Acum a înțeles să dea mingea mai în spate. Centrare la marginea careului mic, periculoasă. Ce poziție bună! Rămâneți însă alături de noi, urmează reacții de aici de Ngruia. Fluier final al lui Radu Petrescu. CFR câștigă cu 3-2 după ce a condus din minutul 12 cu 2-0. A fost egalată în minutul 33. Golul lui Petrila face diferența. Se strecoară CFR și din dubla cu Boraț.